Și dacă ai convingere că așa este, după ce ai studiat Scriptură și te-ai rugat, mergi înainte și El îți va nedezvi cărările. Tot ceea ce te face să ignori nevoile celorlalți și să te concentrezi doar pe nevoile tale, nu este planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Orice filozofie de viață care te face să te gândești doar la tine și să ignori nevoile celorlalți, nu are de face cu planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Dani Toma spunea, succesul nu are nicio legătură cu ce câștigi în viață sau cu ceea ce realizezi pentru tine însuți. Succesul are legătură cu ceea ce faci pentru alții. Planul lui Dumnezeu în viața ta are legătură cu ceea ce faci pentru alții. E poate primul indiciu. Un indiciu fundamental. Când ceea ce faci are ca scop să te dedici vieții, să-ți dedici viața, ca să edifici pe alții și să edifici pe alții, ăla este planul lui Dumnezeu pentru tine. Pentru că planul lui Dumnezeu întotdeauna te folosește în favoarea altora și pe alții în favoarea ta. Nu te folosește pe tine în favoarea ta. De asta Iisus spunea, cine vrea să fie cel mai mare, să fie slujitorul tuturor. Ce înțelegeau ei? Cine vrea să fie cel mai mare, trebuie să-i determine, să-i motiveze pe ceilalți ca să fie slujitorul lui. Iisus venea cu o idee total opusă. Pentru că orice soluție care te face să-ți neglijezi familia, copiii, soția, orice, nu-i planul Domnului. Orice soluție care te face să neglijezi pe ceilalți, nevoile celorlalți și să te centrezi doar pe tine, nu este parte din planul Domnului cu privire la viața ta. Orice atitudine care te face să-i calci pe alții în picioare ca tu să ajungi sus, nu este planul Domnului în viața ta. Planul Domnului are de face cu a-i promova pe alții. Și deși omenește filozofia asta merge în contra la ceea ce ne garantează fericirea în lumea asta, sau filozofiile din lumea asta, în contra. Să servești cu altora. Păi când ai ajuns mare? Tu trebuie să fii servit. Vreau să vă zic că Dumnezeu întotdeauna își ține cuvântul. Chiar dacă, din punct de vedere filozofic, sau cum vreți dumneavoastră, lumea asta ne spune cu totul opus. Dacă încerci să placi altora în ceea ce faci, nici lucrul ăsta nu este voia lui Dumnezeu pentru viața ta. Încercăm să eliminăm ce nu este voia Domnului. Spune cineva că nu știu care e secretul realizării sau succesului în viață. Însă secretul eșecului este să încerci să faci pe plac la toată lumea. Apostolul Pavel spunea, nu mă interesează nici ce zic greci, nici ce zic ei. Pe mine mă interesează ce spune Dumnezeu. Pentru că este imposibil să cunoști planul lui Dumnezeu atunci când încerci să faci pe plac tuturor. Și am să vă dau un text. Ioan 5:44. Spune așa. Cum puteți crede voi care umblați după slava care vă dați unii altora și nu căutați slava care vine de la singurul Dumnezeu? De atâtea ori am citit textul ăsta, la primăvara asta mea, ca un fulger acolo, pe țară nouă. Cum poți să pricepi cu care e voia Domnului cu privire la viața ta? Din moment ce pe tine te interesează, cum să placi oamenilor? Să fii bine, absolut de filozofia asta, să fii bine cu toată lumea. E adevărat că Pavel vorbește să încerci să fii bine cu toată lumea, dar spune, întrucât atârnă de voi, trăiți în pace cu toți oamenii. Întrucât atârnă de voi. Nu trebuie să cauți pacea cu oricine, doar de dragul păcii. Pentru că sunt persoane care diavolul le-a pus mâna pe minte și la unicul care ce caută ca să facă este să-ți fastidieze viața. Sunt astfel de oameni. Tu încerci să faci tot ce ține de tine ca să fii în pace cu persoana respectivă și la unicul ce faci este să-ți fastidieze viața. Tu ți-ai făcut datoria, întrucât atârnă de voi. Dar dacă vrei ca să fii pe plac unei astfel de persoane, trebuie să renunți la individualitatea care ți-a dat Dumnezeu și să fii un nimeni în fața Lui. Ca să poți să fii și tu bine.
Și mai că de multe ori, de cele mai multe ori, argumentele care se aduc la tipul ăsta de gândire sunt versete din Biblie. Nu spune așa Scriptura? Cu ce a venit diavolul la Iisus când a scris? Nu stă scris. Nu spune că dacă te arunci, o să trimite îngeri și nu spățești nimic. Nu spune aia, nu spune cealaltă. Dacă încerci să faci pe plac tuturora, niciodată nu vei ajunge să cunoști care e planul lui Dumnezeu. Dacă vrei ca să fie oamenii mulțumiți de tine, niciodată nu să fii capabil ca să cunoști care e voia lui Dumnezeu cu privire la tine. Pentru că primul lucru care trebuie să te intereseze și ultimul e ce vrea Dumnezeu de la mine. De cele mai multe ori nici nu ne schimbăm, nici nu lăsăm ca viața noastră să ia o altă cale, pentru că suntem încorsetați de ce gândesc oamenii. Cum să fac? Uitați-vă argumentele care zic oamenii de la pocăință. Ce zic că oamenii din sat, eu mă pocăiesc? Ce zic că oamenii care mă cunosc, eu mă pocăiesc? Și ce este? Zic că la toată lumea. N-ai cum să ajungi să cunoști planul lui Dumnezeu. Și în ultimul rând, vreau ca să puteți să uitați tot, dar ăsta să nu uitați. Tot ceea ce poți realiza prin puterile tale nu este planul Domnului cu privire la viața ta. Aparent se contrazice cu multe din ce am zis până acum, dar nu se contrazice. Pentru că planul Domnului este atât de mare și atât de surprinzător, încât dacă El nu ar interveni ca planul ăsta să ajungă realitate, niciodată nu s-ar împlini. De asta spunea mai înainte și spunea Dumnezeu, tu esforțează-te și fii valiente, pentru că eu voi fi cu tine în tot ce vei face și îți voi da izbândă. Planul Domnului e așa de mare, că dacă Dumnezeu nu intervine ca să devină realitate, tu prin puterea ta nu poți. Tendința noastră românească e să căutăm ceva după puterile noastre. Și să zicem cam asta. Și când ne punem ținte, ne gândim la țintele respective, în primul rând, la puterea noastră. Când vă puneți să o faceți în seara asta sau mâine, vă puneți niște ținte pe foaie, puneți niște ținte care, din punctul dumneavoastră de vedere, sunt imposibile de realizat. Pentru că atunci veți conta cu factorul uman, împreună cu factorul divin. Nu veți rămâne doar la ce puteți face dumneavoastră. Pentru că dacă eu pot să fac ce rost are de ce m-am nevoie de Dumnezeu. Uitați-vă la planurile care de multe ori le facem și de evangelizare și de ce vreți dumneavoastră. De cele mai multe ori se reduc la ce putem face noi. Uitând că dacă noi împlinim planul lui Dumnezeu cu privire la viața noastră sau la biserica noastră, Dumnezeu întotdeauna ne va pune la dispoziție tot ce e nevoie ca să împlinească planul ăla. Ne plângem de multe ori poate de că nu avem bani suficienți pentru ca să aducem la capăt lucrarea lui Dumnezeu sau planuri spirituale, planuri evanghelistice pentru biserică. Problema nu sunt planurile. Pardon, problema nu sunt banii, problema sunt planurile. Dacă ce fac eu nu împlinește planul lui Dumnezeu, niciodată nu o să am recursuri ca să-L ajut să le împlinesc. Dar dacă ce fac eu îi planul lui Dumnezeu, indiferent de cât de imposibil ar părea, Dumnezeu va pune la dispoziție toate recursurile necesare, nu mă refer doar la recursuri financiare, toate recursurile necesare ca planul lui să se împlinească în viața ta. Revin la Moise. Și cu asta termin. Fiul fiicei lui Faraon. Se întâmplă ceva foarte interesant. Când el era în floarea vârstei, 40 de ani, și credea că este pregătit ca să facă față scoaterii poporului din Egipt. Pentru că după mintea lui exista o combinație de conjuncturi în viața lui care puteau să-l facă pe el capabil să scoată poporul din Egipt. Și Dumnezeu îl permite să facă gafe, să meargă pe un plan B o bună perioadă de timp, 40 de ani, ca să ajungă să pască oi. Interesant că după ce paște 40 de ani oi în pustie, nu vă imaginați întins cât vreți, dune, munți deșertici, dealuri deșerte în pustie. Trebuie să mergi să cauți iarbă și alimentație pentru animale. După ce face 40 de ani munca asta, când poți să zici, băi, cine face 40 de ani aceeași muncă, știe foarte bine ce face. Se vede cel mai puțin capabil să scoată o națiune din Egipt. Și a dat seama că nici măcar nu era capabil să păzească bine oile.
Dar